10. Bă, Elias, nu vrei să facem un canal de YouTube? Facem un canal de YouTube. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, not the good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out. Îl avem aici pe patron. Zic cum te cheamă, să știe toată lumea. Mă cheamă Ionuț, the boss. Provenim din Zi-mă cum te Bistrița. cheamă, mă. David face poc. Astăzi am venit pentru Tricky Tap în Cluj-Napoca. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Oh my god, te-mi faci o poză. Hai, te rog, hai, te rog, hai. Poți? Hai aici. Nu cred, bă. Deci, te urmăresc de atât de mult timp. Mamă, bă, eu nu vrei, scapi Zache. Aici, aici, aici. Bă, eu nu cred. Bă, cum? Faci vlog? Nu, ăsta e nebun, filmează. Bă, n-ai un pic să faci o să... O să te ating. Real, bă, ești real, e real, bă, e real. Nu, meu, e real. Energia e transferată în mine. Cine telefonul să faci eu? Aura. Hai, bă, hai toți! Hai, bă! Hai, razna, toți, frate, aici, este bă. nebun la cap. Dai una poză, Hai. Mamă, ce show ăla de Cluj, caie. Suntem auraul nebun, auraul Hai, hai, Playboy car. hai, scate Zache. Călinuș, Călinuș, ce faci? Salut, bă, Elias, bun. Ia, Bă, auzi, la Tricky Tap, ce faci astăzi? Ce o să faci tu astăzi aici? o să jurizez astăzi aici. Astăzi jurizezi? Astăzi o să judec oamenii. Ești judeci sever, așa-i? Sever. Da, bineînțeles, pe baza abilităților și prestații, dar nu și a stilului. Ținem cont de asta. E un full package care trebuie să-l oferi fiecărui concurent încât să fie cât mai justificată alegerea pe care o vei face pentru podium. Da, da, și se pune dacă nu-ți place de el? Se pune. Da, dacă nu-ți place de el așa ca și Se persoană, pune, da, zici, da, nu, nu îmi place de el, Exact, pică, da, poate să fie cel mai bun, pică. pică, da. Pică, da, aici Așa pe hate trebuie. și pe like. Așa, așa. Ia, No. dați like, subscribe, Corect. follow, că vă dau locul 1. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Elian, tu ce o să fii astăzi aici? Vopsitor, Vopsitor? da. După cum poți vedea mai spate. Da, aici o să... Dar cine jurizează ca și... Nimeni, mă, ăsta eu desenez frumos, ia. A, tu o să fii la șmecher, lejer. Da, Oli peste 6 scări azi. Bă, switch prost, să ai Ăla nu e Oli? f***ți prost. E pentru vlog. Hai bă că poți, bă! Pentru vlog. Te doare amigdala? Nu e amigdala. Let's go, bro! 5 minute, da? 5 minute, let's go!